Maica sufletului meu, cea care ai adus pe lume pe Duhul adevărului, ca să ne mângâie cele nemângâiate și ca să ne ierte cele neiertate, cea care întru prea curăția ta mă cureți și pe mine de toată întinăciunea și ușurezi răsuflarea mea cea greu încărcată de griji și de îndoieli. Arată-te în viața mea, Fecioară, făcătoare de minuni, și izbăvește-mă de toate neputințele mele. Fie-ți milă de sărmanul meu suflet și vindecă-mi toate suferințele. Învrednicește-mă ca să pot stărui în rugăciune, chiar și când problemele de zi cu zi îmi răpesc timpul și caută să mă îndepărteze de la cele sfinte. Și deșteaptă-mi mintea ca să știu să pun mai presus de orice dragostea de tine și de Dumnezeu, căci caut la a ta blândă îndrumare, Maică iubitoare, și la vreme de zi și la vreme de seară, în tot ceasul și în tot locul. Amin. Maică născătoare de lumină, cea care prin bunătate și blândețe îndrepți gândurile și tămăduiești sufletele celor ce la tine caută alinare, cea care ai întărit inima mea cea slăbită de atâtea și atâtea greutăți, prin iubirea ta cea fără de margini pentru cei încercați de ale vieții năpăști. Prefă-mi tu, Maică bună, orice urmă de supărare în iertare, orice urmă de suferință în veselie și orice urmă de deznădejde în credință. Ferește-mă astăzi de focul viclean al ispitei care arde pe dinăuntru și nu lăsa amărăciunea pierzării să găsească loc în al meu suflet. Luminează orice colț uitat al ființei mele cu prea curăția chipului tău cel nevinovat și redă-mi curajul și năzuința că prin rugăciune, credință dreaptă și slujbă cinstită voi primi mântuire și binecuvântare din partea lui Dumnezeu. Arată-mi drumul ce duce către desăvârșire și povățuiește-mă ca să pot să rămân pe el. În numele tău și al Fiului tău și al Domnului Dumnezeului meu. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.